Locuitorii comunei Trifești ar putea beneficia pentru prima dată în ultimii 25 de ani de apă și de canalizare și amenajare de drumuri locale prin accesarea a două proiecte cu finanțare europeană ce urmează a fi depuse la Ministerul Dezvoltării Regionale în cursul acestei săptămâni. În faza de depunere proiectelor, așteptăm avizele de la DSV, de la DSP, de la Mediu și de la APASERV, care mâine vom obține avizele și joi sperăm să depunem proiectul la București. Ministerul Dezvoltării Regionale. Ce valoare are proiectul? 2 miliarde de euro. 2 milioane de euro, pardon. Comuna Trifești. În Comuna Trifești, pentru localitatea Miron Costin, că acolo avem probleme pentru cu... Pentru că până acum această comună n-a accesat niciun proiect european. Nu. Până nu. Până în mandat. Un pic mai dezvoltat în situație. Da, nu a fost dezvoltat niciun proiect, nu a fost demarat niciun proiect. Noi acum avem proiectul pentru alimentare cu apă, care v-am spus dumneavoastră, și mai avem un proiect care tot este în curs de dezvoltare, de demarare, proiectul de modernizare drumuri de interes local. Comuna Trifești este una dintre cele mai vechi comunități rurale atestată documentar la 1400 și populată astăzi de 5200 de locuitori în cele două sate, Trifești și Miron Costin.